Bună ziua, dragi pasionați de Airsoft, și bine v-am regăsit la un nou review. De data aceasta la ceva puțin mai complex. Ne vom ocupa de un AK-47 produs de Cima, cumpărat tot de pe Octagon, de pe vremea când încă era Airsoft Cluj. Tot în 2017 l-am luat ca pistolul pe care l-am prezentat data trecută. Au fost armele mele de început. Întâi am început cu pistolul, ca să fiu sincer, fiindcă nu știam exact ce presupune Airsoft-ul. Am zis că îl iau numai pentru distracție, eram și puțin mai mic, eram copil. Și după, pasiunea a început să înflorească și am ajuns la chestii puțin mai serioase, chiar dacă nu foarte scumpe, mai serioase pentru un începător. Ok, să vedem. Aceasta este cutia. Codul produsului îl avem pe lateral. 1942, stați să încerc să vă arăt și eu dacă am cum. Aici să dăm și puțin focus. Ok. A costat undeva la 520 de lei. Acum, dacă îl căutăm pe site conform codului, vom vedea că prețul a rămas neschimbat. Aici am facturile. Mereu păstrez facturile. Este, nu știu, așa o metodă de siguranță în cazul în care, Doamne ferește, se întâmplă ceva sau nu funcționează corespunzător un anumit produs, nu neapărat din Airsoft, orice ar fi. Vă recomand și vouă să faceți la fel, fiindcă e mai ușor. Ok. Aici avem manualul, instrucțiunile, replica pe care astăzi o prezint și sora ei cu patra abatabil, să o numim așa. Aici, ca în fiecare manual, instrucțiunile de folosire, cum să folosim în siguranță o replică, cu ochelari, să nu îndreptăm spre persoane sau spre animale, să nu îndreptăm logic spre propria persoană. Aici avem modul de folosire. După cum bine vedeți, scrie și în engleză, scrie și în chineză pentru cine vrea să-și exerseze capacitățile lingvistice. Glumesc, bineînțeles. Este o scurtă prezentare a replicii a unui AK-47. După cum probabil ați și observat, se cheamă tactical, deci nu este AK-47-le cel original, cel folosit, nu știu, acela clasic, fără, deci simplu. Ăsta o să vă prezint. Maiacușa are diferite îmbunătățiri pentru accesorii tactice, mă rog. Dar o să ajungem și acolo. Așa. Aici alte detalii tehnice. Despre încărcători și cum funcționează acesta avem un high mag de asta cu multe bile în care încap aproximativ 600, am impresia, o să vă zic exact. Și modul în care funcționează, probabil știți, cu acea rotiță pe care o avem aici și încarcă bilele pe canal. Ok. Să vedem ce mai avem. Cum se curăță corespunzător țeava replicii. Aici ne este explicat, avem, imediat v-am zis că ajungem și la partea asta, o tijă specială de curățare. Mă rog, aici pentru cei care sunt pasionați de Lego și vor să umble în replică, este exact prezentat modul în care aceasta este asamblată, foarte interesant. Eu nu am asemenea pasiuni, deci n-am umblat niciodată în interior. O să vă prezint numai așa exterior și detaliile pe care le-am folosit până acum, pe care le-am testat. Ok, și aici coperta de final. Bun, dăm deoparte asta și trecem la jucărie. În regulă. O să începem cu încărcătorul. V-am zis, încărcătorul este metalic. Aici se încarcă bilele. Imediat, haideți să facem și o probă să punem niște bile în el, ca să vă explic exact și să mă înțelegeți. Aici pur și simplu, să vedem, e focalizat. Turnăm aici
am zis undeva la 600 de bile, deci mai bine de un sfert de sticluță de asta. Să vedem, putem închide aici, putem. După care vom învârti această rotiță pentru a urca bilele pe canal pentru a alimenta replica. Bun, dăm până când ați văzut a apărut aici. Bun. În cazul în care tragem, avem aici acest buton. Dacă tragem, va elibera bilele, bun, vor sărea. Așa. Și acum să vedem replica. Ce zice? Aceasta arată cam așa. Bine, acesta este un cean pe care l-am pus eu, ca să-i dau un plus de frumusețe, mi s-a părut mie. Să vedem ce avem din metal pe replică. Deci, polimer este patul, corpul replicii, ulucul. Singurele elemente din metal sunt trăgaciul acesta. Nu știu cum să zic la astea. Dar mă înțelegeți voi. Și astea sunt tot din metal. Cătarea și aici și aici și țeava. Deci țeava este... Da, nu se aude. Este din metal. Ok. Și v-am zis, bineînțeles, încărcătorul cu care am și început. Cum se montează încărcătorul o replică? Nu cred că este foarte greu să vă dați seama, dar totuși am să vă arăt. Se pune această buză aici, după care am apăsat pur și simplu. Ok. Pentru a trage, în primul rând, am să scot încărcătorul ca să nu ne încurce. În primul rând o să punem, trebuie să montăm bateria în replică. Baterie pe care o găsim tot în pachet. O baterie de 1100 mAh. Arată cam așa, are aici mufa. Aici este sigiliul de siguranță pe care băieții vi recomandă să nu rupeți, ca să nu pierdeți garanția. Ok, iar bateria, stați să vedem dacă am cum să vă arăt, că trebuie să am, se montează aici, în patul replicii. Pac. Are această mufă la care conectăm bateria pur și simplu. Să aveți grijă cu cablurile, fiindcă sunt destul de fragile, să o manevrați cu atenție ca să nu o stricați. După care bateria se introduce aici. Și ce vă ziceam, să aveți aici grijă cu cablurile, să nu se frece între ele sau eu știu, și să nu cedeze. Bun, după ce am pus bateria la locul ei, se ia înapoi capacul și pur și simplu prin nimeriți aici poziția care trebuie. Nu prea, atâta. Bun, ați văzut? Și ați împins, pac, în sus. Asta este tot. Replica are două moduri de tragere. Semi și full auto. Cum facem să selectăm modul de tragere? Foarte simplu, din această pârghie dăm în jos. Să verificăm dacă nu avem bilă, fiindcă am introdus încărcătorul mai devreme. Nu avem, este ok. O singură dată și full auto. O să facem și un test de tragere, dar vom merge afară, cum am făcut și la pistol. Acum vă prezint numai așa puțin. În regulă. Ca elemente exclusive. V-am zis, ceea ce îmi place mie foarte mult și motivul pentru care am ales această replică sunt aceste șine pe care, mă scuzați, puteți monta diferite accesorii. Și o să facem și o demonstrație scurtă. Aici nu v-am arătat, acesta este, îmi cer scuze că revin, este încărcătorul pentru baterie, tot la fel se bagă în priză, asta în mufa de la baterie și simplu. Ok, îl lăsăm deoparte că vi l-am arătat. Bun, o să-i punem un mâner tactic pe șina de dedesubt, pe aceasta. Îi oferă mai multă stabilitate. Mâner tactic luat de pe site-ul de la Octagon. Ok, se montează foarte simplu. Se pune pe canalul șinei. Hai să vedem dacă
ne descurcăm. Nu avem de ce să nu. Are această pioliță, o introducem aici. După care șurubul pe partea cealaltă, sper că am pus bine. În regulă veți avea nevoie de o șurubelniță, asta este singurul lucru. Așa și înfiletați aici. Așa. Mă scuzați. Până se fixează mânerul. Bun. L-am ales pe acesta pentru că este rabatabil, deci nu ocupă foarte mult spațiu, nici la transport, nici în cutia pe care o folosesc la transport. Bun. De obicei, adică mai tot timpul, prefer să joc cu un red dot. E mai ușor, din punctul meu de vedere, pentru a vedea inamicii, pentru a-i ochi mai bine pe terenul de joc. Un red dot nu foarte complicat, tot de pe site. Am să încerc să-l montez, fiindcă e un pic mai greu, că am nevoie de 2 mâini. Dar haideți să vi-l arăt și pe ăsta. Cum? Așa, uitați. Deci, vedeți, are intensitatea reglabilă, 2 culori, roșu și verde. E foarte bun, eu v-am zis, îmi place foarte mult. Ăsta se montează deasupra. Dați să-l punem corect ca să nu... Na, uitați, asta vă ziceam, știți că aici ăsta joacă și mai greu de montat, dar noroc. O să-l punem numai în prima, fiindcă asta este fixă și mai ușor de pus. Bine, asta o să reglați voi în funcție de cum doriți să se vadă. Așa. Ia să vedem, ne descurcăm. Cum să nu. Perfect. Așa. Replica arată ceva de genul acesta, cu cele 2 accesorii pe care eu am ales să le pun. Bineînțeles, dacă vreți, din nou cu lanterna mea mică cu care v-am obișnuit, puteți să montați și pe laterale. Arată mai bine, o faceți ca pentru trupele de intervenție. Ia, haideți să vedem un pic cum arată. Reușim? Dacă nu, numai așa. Are și pe o parte și pe cealaltă. Uitați aici. Cam așa ar arăta. Bine, haideți să punem și încărcătorul să se vadă mai frumos. Bun. Și replica este gata de mers pe teren cu ea. De tras la țintă sau de vânat inamicii. Ok. Specificațiile tehnice acum. Să vedem ce spun. Este declarat că viteza bilei ar fi de 120 de metri pe secundă, însă la verificarea cu cronograful mie mi-a scos undeva la 109 metri pe secundă. Se încadrează în P1, în categoria P1, deci puteți juca și în clădiri cu ea, pe modul semi, din ceea ce știu din regulamentul din zona mea. Acum nu știu, probabil e diferit. Ok. Hop-up-ul, am uitat să vă arăt unde este. Este aici, în pârghia de armare. Îmi cer scuze că am omis un aspect așa de important. Are, uitați aici, o scală gradată și o chestiuță mică pe care o mișcați stânga-dreapta. Ok. Aceasta este, ați văzut, deci nu trebuie să încărcați, este numai ca să ascundă hop-up-ul. Bun. Să vedem. Materialul, v-am zis, metal și polimer, ABS. Capacitatea încărcătorului pe site este declarat de 525 de bile. Bine, eu am ales să-mi cumpăr niște mid-cap-uri de astea, de 150 de bile, ca să joc mai realist, să le schimb, să fie tot de pe, uitați bine, pe octagon. Codul 6042, compatibil cu această replică, chiar vi le recomand. Tot din metal, deci tot de la Cima.
Bun. Ce să vă mai... Țeava internă are 455 de mm. Lungimea replicii 880 de mm, deci 88 de cm. No. Blowback nu are, propulsie electrică, hop-up-ul reglabil, bineînțeles, greutate, fără să aibă bile, undeva la 2 kg jumătate, 2650 de grame, deci 2 kg 650. Energia în juli, declarată pe site 1,41 juli. Bile recomandate 0,20-0,25. Bine, eu joc cu 0,25-uri că sunt un pic mai greuțe, 0,20-urile pentru tras la țintă, din punctul meu de vedere. Bun, acum o să facem și un test de tragere. Am ales un încărcător de ăsta mid-cap. Îl introducem după cum v-am explicat la locul său. Și de aici dăm în jos până la semi. Și gata de tras. Nu, v-am zis, nu trebuie să armăm, deci pur și simplu tragem. Ok, o să încercăm și pe modul full auto ca să auziți cum sună. Și cam asta e. Apoi scoatem încărcătorul, verificăm să nu rămână bile pe țeavă. Aici se poate observa una, nu știu dacă se vede. În cazul acesta îndreptați arma spre un loc sigur, dați pe semi-auto și pur și simplu a zburat, e gata. Cam atât. Ok. Sper că v-am lămurit. Sper că v-a plăcut review-ul meu. Vă recomand această replică. Probleme nu mi-a făcut. V-am zis, tot din 2017 o am. Chiar vă recomand. Singurul element pe care am îndrăznit, să zic așa, să-l schimb la ea a fost guma de hop-up. Fiindcă aceasta ceda la un moment dat. Deci din 4 ani aproape, numai guma de hop-up a fost singura problemă. Ce este drept, am avut și grijă de ea. Am scăpat-o de vreo câteva ori, dar nu s-a întâmplat nimic. Ați văzut, mai are anumite lovituri, julituri specifice, deci nu este bibelos, o ținem numai în puf. În schimb, fiabilă, ok. Atâta, singura problemă este lungimea. Dacă vreți să jucați la CQB-uri, la interior, o să vă deranjeze lungimea, fiindcă nu aveți loc de manevră, nu știu cum să îi zic ca să mă înțelegeți, dar vă recomand ceva mai scurt. Deci, sau cu 4 rabatabil, cum ați văzut, era varianta cealaltă, cu 4 rabatabil. Ok, cam atât. Pentru astăzi vă mulțumesc că ați avut răbdare atât și sper să ne mai auzim. O zi faină!